Conform unui comunicat de presă remis de Biroul Teritorial Neamț al Diicot, vineri 11 noiembrie 2016 s-a dispus reținerea pentru o perioadă de 24 de ore a 6 persoane suspectate de proxenetism. Conform comunicatului amintit, în cazul a 6 suspecți, Lupul Lăcrămioara, Lupul Ioan, Vlăduț, Votan, Alisa, Abbas, Shams, Adin, Zmeu Gabriel și Darandoi Edera Maria, există ceea ce codul penal consemnează a fi suspiciune rezonabilă, că s-au asociat începând cu anul 2015 și până în prezent, constituind un grup infracțional organizat, specializat în exploatarea sexuală a unor tinere, majore și minore provenite din familii dezorganizate sau din centre de plasament. Minorele și majorele erau cazate în locații închiriate de către membrii grupării în vederea practicării prostituției, fie prin anunțurile din ziarele locale, fie pe șoseaua de centură a municipiului reședință de județ. Conform documentului amintit, grupul era coordonat de către inculpata Lupul Lăcrămioara, care în perioada 2015-2016 a atras în grupul infracțional celelalte persoane care aveau atribuții de racolare, supraveghere, transport sau cazarea persoanelor de sex feminin dispuse să practice prostituția. În 2015, inculpata Lupul Lăcrămioara a determinat-o pe inculpata Vitan Alisa să practice prostituția în beneficiul său și totodată să racoleze și alte persoane de sex feminin provenite din centre de plasament, care să practice prostituția sub coordonarea lor. În baza acestei înțelegeri, cele două inculpate au raculat mai multe minore pe care le-au transportat în zona unui magazin de pe șoseaua de centură a municipiului Piatra Neamț și obligate să racoleze clienți cu care să întrețină relații sexuale. Minorele erau determinate prin amenințări și violență fizică să stea pe șoseaua de centură circa 8-10 ore pe zi, indiferent de condițiile meteo, pentru a obține o sumă minimă de bani. În condițiile în care minorele nu realizau aceste sume stabilite de către șefa rețelei Lupul Lăcrămioara, acestea erau amenințate cu acte de violență. În același timp, minorele care se prostituau erau îndemnate să tâlhărească clienții atrași în zonele izolate. Conform comunicatului Diicot, inculpații au fost prezentați Tribunalului Neamț, care a dispus arestarea pentru 30 de zile inculpaților Lupul Lăcrămioara, Lupul Lăcrămioara, Lupul Ioan Vlăduț, Vitan Alisa și Albas Samsadin. Împotriva inculpaților Gabriel Zmeu și Darandoi Edera Maria, magistrații au dispus măsura preventivă a controlului judiciar. Destructurarea acestui grup infracțional a fost realizată de către ofițerii din cadrul Brigăzii de Combatere a Criminalității Organizate Neamț în cooperare cu Direcția Operațiuni Speciale și polițiști din cadrul Inspectoratului Județean Neamț.